Bună, bună, dragilor, și bine v-am regăsit la o nouă citire în cafea. Azi vom avea citire pentru toate persoanele născute sub semnul zodiacal Leu pentru luna august. Ca de fiecare dată, cum v-am obișnuit, explicăm puțin ceașca și pentru început facem o cruce și mulțumim lui Dumnezeu pentru tot și câte face pentru noi. Ca de fiecare dată v-am explicat, dacă pe exteriorul ceștii cade zaț și există forme, sunt bine citite și ele, dar în mare parte înseamnă lacrimi. Acum dumneavoastră știți dacă sunt de bucurii lacrimile sau de tristețe. Eu o să arunc un ochi așa să vedem dacă pot să deslușesc ceva și nu înainte de toate îi mulțumim lui Dumnezeu pentru tot și câte face pentru noi. Eu vă mulțumesc și dumneavoastră și să mă uit puțin aici. Ar da să însemne ceva, dar nu... Da. O boală mare, o boală care ați trecut prin ea, o boală care v-a ieșit, dar aveți inima strânsă. Parcă vă gândiți, oare nu cumva se va întoarce înapoi? Ați cheltuit o sumă mare, colosală de bani, ați vărsat lacrimi grele și amare până la început când ați auzit. Parcă totul s-a diminuat pe parcurs. Da. Cumva această boală este stagnată. Parcă are un lacăt prins. Stă pe loc. Momentan altceva nu vă pot spune. Vorbe multe. Da. Mergem mai departe. Ca de fiecare dată vă explic și ceașca. Va fi citită astfel. Jumătate spre mânerul ceștii este zona casei, altă jumătate zona în afara casei și în centrul ceștii este zona sufletului. Cum sunteți dumneavoastră în suflet? Sau ce gândiți sau cum vă simțiți? Trebuie să reglez puțin aici. Luăm bețigașul și pornim cu intrarea în casă. Din partea stângă spre dreapta este intrarea spre mânerul ceștii, este intrarea în casă și ușor, ușor ieșim spre ieșirea din casă și aici și așa, mai departe. Ajungem imediat și acolo. La intrare în casă, așa, ați fost în afara casei, ați fost undeva la un chef, la o nuntă, la un botez, la un majorat, la o distracție. Poate să fie orice tip de distracție. Un cerb, un bărbat voinic, un bărbat bine făcut. Parcă a luat pe coarne toată distracția asta. Cumva cât de frumos a fost, stă aici, distracție, voie bună și asta. Parcă acest bărbat a distrus toate
farmecul, tot farmecul l-a distrus. A fost de la o beție ceva cu un alt bărbat a fost și parcă pentru o datorie mai veche, mai de demult. În fine, nu era timpul, nici locul, nici... Așa, dumneavoastră știți mai bine. Veniți în casă asta să vă intre o femeie cu un bebelic, o bebelină micuță, parcă puțin cumva ceva dificultăți, ori la naștere, ori la născut, ori în căsnicie. Oricum stă să vă intre în casă, dar sunt bucurii, vorbele astea, niște realizări. Parcă ați fi sau altcineva stă să vă intre în casă. Zona casei mei, v-am spus, sunt toți apropiații dumneavoastră, că sunt copii, nepoți, soți, soție și așa mai părinți. Toate persoanele apropiate fac parte din casa dumneavoastră. Ce vreau să vă zic? O pereche a fost despărțită. Cred că fata vă aparține, e a dumneavoastră, femeia, da, poate să fiți chiar dumneavoastră, și cățelușul ăsta blând, parcă a făcut el ceva acolo, a dezamăgit-o, nu a existat ceva între ei. Aici stă un C, un Z, un L, posibil să fi fost și un trio aici, posibil să fie vorba și de a treia persoană. Chestia că bărbatul se întoarce tare lingușitor, cu căpuțul neneacățelul acesta pe umărul femeii și își cere scuze. Îi pare rău de ce a făcut și există o împăcare. Există o împăcare. Femeia parcă totuși gândește la burelile lui. Parcă nu ar avea încredere destulă și asta, dar își calcă pe inimă. Din iubire poți să faci multe. Dar ce vreau să vă zic, ce-a mai ieșit, o crăiasă, o zână, o ceva, mie îmi lasă de înțeles că femeia respectivă sunt sigură, că era convinsă că nu o să se mai împace, că nu o să mai existe o împăcare, că el nu se va întoarce, ceva de genul ăsta. Și parcă printr-o minune, așa, printr-o vraje s-a întâmplat lucrul ăsta. Dar e frumos, să știți, e tare frumos. Și ce vreau să vă mai zic, nici n-ați făcut rău. Nu o să vă pară rău. Arată aici foarte frumos. Chestia ce mai vreau să vă mai zic aici, un bursuc, aici poate să fie vorba și de un copil și de alt bărbat poate care vă este aproape, dar mai este și o vulpe, cineva șireată, o femeie șireată. Poate o și știți că vă stă aproape, dar ce să-i faceți? Fiecare cum ne-a lăsat Dumnezeu. Da. Ce frumos stă aici.
o afacere. Pur și simplu, doar atât vreau să vă zic, o afacere, o ceva, faceți ceva. Faceți ceva și aveți mari reușite, mari realizări, sau la lucru, sau se învârte totul în jurul unei sume de bani. Și o sumă nu mititică, o sumă cam măricică, cu realizări, dar totul parcă e tras la indigo. Și siguranța asta și totul parcă ați fost sigur pe ce, sau o persoană poate să intre cu chestia asta la dumneavoastră în casă, nu trebuie neapărat dumneavoastră, dar în casă, cineva apropiat, cineva, și primit și vestea asta așa cumva, dar parcă e aici o femeie, nu s-ar bucura de reușita asta, de cineva din dumneavoastră, unii, nu are cum, e imposibil să fim cu toții. Cineva merge în Las Vegas, America. Cred că o să apară puține obstacole, ceva mici obstacole sau ați fost și veniți, intrați în casă și veniți să fi fost undeva la copii sau dumneavoastră să fi stabiliți acolo și veniți pe acasă sau prin România sau în fine, în casă, voie bună, nimic așa, ceva special, nu vă stă, o cifră cu 3, o iubire dintre două persoane, cineva cântă la o chitară și e foarte romantic. Foarte romantic tabloul ăsta între cele două persoane. Frumos. Și în afara casei și asta plecați. Ce vreau să vă mai zic aici, am trecut așa pe partea asta, dar mi-a atras atenția că nu stă legat de restul ce știi, este un gol. Ceva, ați trecut prin ceva sau de la o afacere, ceva, o realizare a unui plan, ceva, nu știu, prin ce ați trecut, chestia că v-a lăsat golul ăsta imens, vă ia și un sfert așa și legat de suflet, în suflet așa vă stă acest gol cu casă, cu tot, un gol, acolo a rămas un gol, ați trecut prin ceva sau să nu uităm și boala de v-am zis-o în afara pe pereți de ce știi mai înainte, la început, poate să fie și chestia asta cu golul ăsta rămas. Da, chestia cu ieși cu în afara casei aici, partea asta stă legată cu sufletul dumneavoastră, legat de casă. Ați fost undeva la un drum, undeva de departe. Parcă cu multe lacrimi. Aici stă o adunătură de oameni. Dar la toate chestia asta, mulți oameni, mulți bani, v-am spus, probabil să fie legat și de boala respectivă. Și în suflet
trece așa, a fost trecut așa, a trecut cu totul așa, parcă are legătură în afara, chestia cu afara din casă și cu partea asta în casă, cu suflet, cu tot, cumva parcă sunt unite, cumva prin sufletul dumneavoastră așa ați unit și casa și ieșirea asta în afara casei. Oricum, undeva ați fost și vorbe multe, vorbe, multe. O femeie blondă cară un copil în spinare, în spate. Asta nu înseamnă că îl cară în sensul al căra. Nu, dar e posibil să-l gândească, să stea cu el în gând. Cineva cu un E foarte mare. E, clar. Un R, un L, un T, un A sau V, un M, un W, multe litere iasă, o să vede clar că e o adunătură de oameni, mulți oameni undeva. Și ați intrat în casă, v-am zis, ați rămas cu golul ăsta și din afara casei, așa cumva ați trecut prin suflet cu totul și intrați și în casă. Chestia că mai faceți un drum. Prin toate chestiile de s-au trecut și așa, mai faceți un drum. L-ați vrea, nu l-ați vrea, cumva un pic și din suflet așa pleacă cumva, dar nu numai un drum, sunt două drumuri. Le desparte drumurile astea. Nu știu cum să zic aici. Drumurile astea cumva sunt despărțite de o perioadă, dar perioada asta parcă nu e atât de... Nu rămâne doar un timp până îl faceți pe următorul drum, pur și simplu. Nu, timpul ăsta vi-l umpleți, sunteți un om credincios, mergeți pe la mănăstiri, pe la... Nu stați locului, asta vreau să vă zic, vi-l umpleți, vi-l ocupați cu ceva pe timpul ăsta, dar drumurile, ambele drumuri, doar e un drum mai micuț aici undeva, nu pot să le spun obstacole, sunt fel și fel de chestii. Da, vă loviți de câte ceva așa, dar ăsta la altul faceți așa și atât de goi. Vreau să spun că nu există absolut nimic, doar îl faceți că trebuie să-l faceți cumva. Nu că v-ar atrage sau v-ar interesa, vă duceți cumva așa și din suflet așa cu o teamă, nici nu știu cum să zic, și sunt 2 puncte în 2 zile, 2 săptămâni, nu sunt chiar micuțe punctele alea. Da. Mai tot, uite așa, poate apare ceva... Ați mai avut în suflet, țineți o femeie cu o operație la sâni. Nu e chiar atât de roz situația. Ce ar mai putea fi? Un înger frumos îngerul ăsta. Dar îngerul ăsta parcă cumva v-ar întoarce spatele așa, sau pe femeia respectivă. Nu. Veghează un copil, stă lângă un copil îngerul ăsta. Da, și am ajuns și la sfârșit. Punem degetul ca de fiecare dată în casă să vedem ce
Veste da pentru luna lui august. Dragi lei, o veselie, parcă auziți un spirit duș stă aici. Vă auziți ceva și vă bucurați. Auziți ceva și ce vă vine în casă și asta vă bucură, chestia asta, lucrul ăsta cât de curând. Și parcă vă stă și o excursie undeva la munte. Haideți să mergem și în afara casei. Aici cei care aveți câini, posibil să vi se îmbolnăvească, stă așa jos, e tare supărat, tare trist. Nu neapărat să-i se întâmple la câine ceva. Poate la stăpânii, câinii ăștia, animalele astea sunt foarte atașate de oameni și posibil să fi întâmplat ceva și el să stea atât de trist, atât de posomorât, așa posac, stă foarte... Ceva mai a ieșit aici, la o masă. Parcă ați avea ceva de clarificat cu unele persoane și parcă vă găsiți cu toții și puneți cărțile pe masă, dați adevărul cumva, nu neapărat adevărul, vorbiți liber, vorbiți și încercați să găsiți un mijloc de ieșire, de clarificat, dacă în caz că aveți nemulțumiri, probleme, discuții și așa mai departe și totul se rezolvă, să știți, o să fie ok. Haideți și în sufletul dumneavoastră să mergem cu degețelul, să vedem pentru luna lui august ce... Gândiți spitalul, gândiți la un spital. Și un nume, ceva... Nu știu. Ce vreau să vă zic și sunt foarte sigură, cumva gândiți un spital dintr-o țară străină. Aici stă un nume, vreți să mergeți într-o altă țară, dacă nu cumva ați fost în acea țară. Parcă un strop de întristare, de neliniște aveți în suflet acolo în legătură cu ceva. Dar aveți bucuriile astea, aveți în două puncte, auziți ceva. Și o persoană e cu ochii pe dumneavoastră, o persoană parcă trup și suflet acolo unde sunteți dumneavoastră sau pe cine gândiți, poate, sau neapărat dumneavoastră în persoană, cineva de care vă doare asta. Totuși e cineva acolo cu ochii, parcă e non-stop, e trup și suflet.
Și am ajuns și la finalul citirii. Nu pot decât să vă mulțumesc de data asta, să vă doresc tot binele din lume și până data viitoare să auzim numai de bine. La revedere!